La sfârșitul lunii trecute, ministrul de finanțe demis promitea că impozitul pe profit va rămâne la 19%, renunțând la creșterea planificată de guvernul Johnson. Planul financiar al cabinetului Truss nu a fost văzut cu ochi buni, în special de băncile din regat, așa că premierul s-a răzgândit. We need to act now to reassure the markets of our fiscal discipline. La doar câteva ore după ce l-a demis pe Kuerteng, Liz Truss a anunțat că a decis să mențină creșterea impozitelor pentru marile companii, pentru că astfel finanțele publice vor crește cu 18 miliarde de lire sterline. I have therefore decided to keep the increase in corporation tax that was planned by the previous government. Menit să stimuleze creșterea economică, programul de reducere a impozitelor de 45 de miliarde de lire sterline a dus la cel mai scăzut curs al monedei naționale din istoria recentă. A fost nevoie de intervenția Băncii Angliei pentru a stabiliza piețele, dar planul a provocat reacții politice dure. Din cauza Brexitului, a pandemiei și a războiului din Ucraina, Marea Britanie se confruntă cu probleme economice pe care Liz Truss trebuie să le rezolve într-un timp foarte scurt.